Bună, eu sunt Ohbot. Sunt un cap de robot social cu mișcare programabilă a feței. Iar eu sunt Pieco. Mă pot mișca în același mod ca Ohbot și îmi pot schimba forma ochilor așa. Oh, dragă! Suntem foarte ușor de programat folosind programarea blocurilor sau Python. Dacă nu ați făcut nicio programare înainte, atunci există un curs complet disponibil pe site-ul nostru. Ne puteți programa să spunem orice doriți. De exemplu, putem spune o poveste sau putem interpreta o piesă de teatru. Este acesta un pumnal pe care îl văd în fața mea. Mânerul spre mâna mea. Aplicația noastră vă permite să mă programați să răspund la discursul de vâsă, să vă urmăresc fața cu o cameră și să vorbesc în mai multe limbi. Konnichiwa, o aidekite totemo ureshii desu. Cea mai recentă versiune a aplicației noastre include un link către ChatGPT și alte servicii AI. Lumea se pregătește pentru roboți care lucrează alături de oameni și sperăm că putem fi primul pas în a face acest lucru o realitate.